Dacă asculți această rugăciune chiar acum, nu este o întâmplare. Poate ai simțit în ultima vreme că lucrurile s-au blocat, că drumul tău pare închis, sau că pașii tăi nu te duc acolo unde îți dorești. Poate te-ai rugat, ai sperat, ai încercat și totuși parcă nimic nu se mișcă. Oprește-te puțin, respiră. Dumnezeu a pus această rugăciune în fața ta ca un semn că nu ai fost uitat și că reușita ta este mai aproape decât crezi. Această rugăciune este pentru deschiderea drumurilor tale și pentru succesul pe care îl cauți. Doamne, al începuturilor noi, vin înaintea ta cu toată inima mea și îți cer să pui lumină peste drumul meu. Cunoaștem momentele în care așteptarea devine grea, pașii devin nesiguri și sufletul se umple de îndoială. De aceea te rog, Doamne, să deschizi ușile potrivite pentru mine și să îndepărtezi orice barieră care stă în calea reușitei mele. Atinge această zi și fiecare decizie a mea cu harul Tău, astfel încât drumul să fie clar, binecuvântat și plin de direcție. Doamne, știu că reușita vine atunci când eu conduci pașii unui om. Te rog să-mi arăți calea corectă, să-mi întărești mintea și să-mi dai puterea să continui chiar și atunci când lucrurile par imposibile. Fă să văd oportunitățile pe care Tu le pui în fața mea. Fă să înțeleg semnele Tale și ajută-mă să nu mă rătăcesc în alegerile mele. Atunci când drumul meu este potrivit, deschide-l. Atunci când nu este pentru mine, închide-l cu blândețe. Doamne, te rog să îndepărtezi orice ușă care m-a ținut blocat. Uși ale fricii, ale lipsei de încredere, ale confuziei, ale descurajării. Te rog să rupi orice lanț care m-a împiedicat să avansez, să îndepărtezi obstacolele invizibile, dar și pe cele vizibile, oamenii care aduc piedici, situațiile care creează tensiune și gândurile care limitează. Lasă ca drumul meu să fie unul drept, clar și plin de lumină. Doamne, te rog să pui reușită peste munca mea. Binecuvântează planurile mele, proiectele mele și tot ceea ce încerc să construiesc. Fă ca acolo unde am întâmpinat efort fără rezultat să apară progres. Acolo unde am simțit stagnare să apară schimbare. Acolo unde am văzut închidere să apară deschidere. Îți predau tot ce este al meu și te rog să pui mâna Ta peste tot ce fac. Doamne, îți cer să îndepărtezi oamenii care nu sunt pentru binele meu și să aduci lângă mine persoane cu intenții curate, cu suflet bun și cu lumină în viața lor. Fă ca drumul meu să fie înconjurat de oameni corecți, de conexiuni potrivite și de ocazii binecuvântate. Ajută-mă să recunosc oportunitățile trimise de Tine și să merg înainte fără teamă. Mulțumesc, Doamne, pentru că asculți această rugăciune și pentru că începi deja să lucrezi în viața mea. Simt că drumul meu nu este închis, ci pregătit. Și simt că reușita mea vine prin Tine. Doamne, în continuarea acestei rugăciuni, te rog să-mi dai claritatea de care am nevoie atunci când pașii mei par nesiguri. Uneori, drumul spre reușită nu este drept, ci plin de întorsături, încercări și momente în care pare că nu merg înainte. În acele momente, Doamne, te rog să nu mă lași să mă pierd în îndoială, să nu mă las pradă descurajării, ci să simt cum mâna Ta mă conduce chiar și atunci când nu văd limpede calea. Ajută-mă să nu mă tem de schimbări, ci să am curajul să merg înainte, știind că Tu ești cu mine. Doamne, te rog să pui în mine înțelepciune, astfel încât să fac alegeri bune și să mă apropii de lucrurile care mă duc spre reușită. Îndepărtează din viața mea confuzia, haosul, graba și presiunea. Fă ca gândurile mele să fie ordonate și clare, astfel încât să pot vedea cu ușurință ceea ce este cu adevărat pentru mine. Când apar oportunități, ajută-mă să le recunosc. Când apar provocări, dă-mi puterea să le depășesc. Când sunt în fața unei decizii grele, luminează-mi mintea ca să aleg drumul corect. Doamne, te rog să binecuvântezi munca mâinilor mele. Fie ca tot ce fac să rodească, să prospere și să aducă rezultate bune. Fă ca eforturile mele să nu fie zadarnice și pașii mei să nu fie în zadar. Dacă am lucruri de finalizat, ajută-mă să le duc la capăt. Dacă am vise mari, ajută-mă să le păstrez vii și să nu renunț la ele. Și dacă există drumuri pe care trebuie să le las în urmă, ajută-mă să o fac cu pace, știind că Tu ai pregătit ceva mai bun pentru mine. Doamne, te rog să deschizi drumurile potrivite și să închizi ușile care nu sunt pentru binele meu. De multe ori, încercarea de a forța o ușă închisă aduce doar durere și oboseală. Te rog să mă înveți să recunosc când o ușă nu este a mea și să nu mă întristez atunci când ceva nu merge cum am sperat. În schimb, fă-mă atent la ușile noi pe care le deschizi. Uși ale oportunităților, uși ale reușitei, uși ale păcii și ale prosperității. Nu vreau să ratez ceea ce ai pregătit pentru mine, Doamne. Doamne, alungă din calea mea tot ceea ce ar putea să-mi blocheze progresul.
frica, îndoiala, oamenii cu intenții ascunse, circumstanțele care aduc stagnare, piedicile nevăzute sau energiile negative. În locul lor, pune putere, determinare, echilibru și curaj. Ajută-mă să merg înainte cu încredere, știind că atunci când Tu deschizi drumul, nimeni nu îl poate închide. Doamne, Te rog să binecuvântezi relațiile mele, întâlnirile mele și conexiunile care mă pot ajuta să cresc. Înconjoară-mă de oameni care mă susțin, mă respectă și îmi doresc binele. Fă ca în viața mea să intre doar ceea ce vine cu lumină și bunătate. Ține departe invidia, răutatea, manipularea și oamenii care pot opri drumul meu. Așează în jurul meu oameni potriviți, cu care să pot merge înainte fără frică. Doamne, îți mulțumesc pentru felul în care drumul meu începe să se schimbe. Simt că reușita mea este în mâinile Tale și că Tu pregătești ceva bun pentru mine. Îți mulțumesc pentru această încredere care se așează în sufletul meu. Doamne, în această ultimă parte a rugăciunii mele, îți aduc întreaga mea inimă și toate dorințele pe care le port în suflet. Tu știi drumul meu, Doamne. Tu știi unde vreau să ajung, ce-mi doresc să construiesc și cât de mult îmi doresc să reușesc. De aceea Te rog să pui peste mine puterea Ta divină, astfel încât să pot merge înainte fără teamă, fără ezitare și fără îndoială. Ajută-mă să cred în planul Tău, chiar și atunci când nu îl înțeleg pe deplin. Doamne, așează asupra mea un spirit de perseverență, astfel încât să nu renunț atunci când apar obstacole. Știu că fiecare încercare are un scop, dar când inima mea obosește, Te rog să mă întărești. Când simt că pașii mei sunt grei, ridică-mă. Când simt că drumul meu se întunecă, luminează-l. Și atunci când simt că nu mai pot continua, Te rog să-mi amintești că nu merg singur, ci Tu mergi înaintea mea deschizând calea. Doamne, Te rog să binecuvântezi fiecare vis pe care mi l-ai așezat în suflet. Dacă este un vis potrivit, ajută-mă să-l împlinesc. Dacă este un vis care nu este pentru mine, ajută-mă să-l las cu pace. Fă ca inima mea să fie aliniată cu voia Ta, astfel încât toate lucrurile pe care le fac să fie făcute cu sens, cu rost și cu binecuvântare. Pune pasiune în munca mea, determinare în voința mea și succes în rezultatele mele. Doamne, deschide drumuri noi pentru mine, drumuri la care nici măcar nu m-am gândit, drumuri mai bune decât cele pe care le-am pierdut, drumuri care aduc creștere, pace și prosperitate. Fă ca ușile care se deschid acum în viața mea să fie doar cele potrivite pentru mine și fă ca fiecare pas pe care îl fac să mă ducă mai aproape de reușita pe care Tu ai pregătit-o. Nu lăsa ca obstacolele să mă oprească, ci transformă-le în lecții care mă fac mai puternic. Doamne, îți mulțumesc pentru tot ce ai făcut în viața mea până acum și pentru tot ce vei face. Îți mulțumesc pentru drumurile închise care m-au protejat și pentru drumurile deschise care m-au ridicat. Îți mulțumesc pentru că nu m-ai abandonat niciodată, chiar și atunci când eu am simțit că totul este pierdut. Știu că reușita mea vine din mâna Ta și că nimeni nu poate opri ceea ce Tu ai pregătit pentru mine. Doamne, rămâi cu mine în această zi și în fiecare zi. Așează pace peste gândurile mele, claritate peste deciziile mele și putere peste pașii mei. Știu că atunci când Tu deschizi un drum, niciun om, nicio circumstanță și nicio forță nu îl poate închide. De aceea îți încredințez totul și mă las condus de Tine. Amin. Dacă această rugăciune ți-a dat încredere și ți-a luminat drumul, scrie amin în comentarii și abonează-te pentru mai multe rugăciuni puternice care aduc reușită și binecuvântare.